Bună dimineața, prieteni! Noi pregătim micul dejun cu șuncă, cu roșii, brânză și așa mai departe. Gata, Alina? Concentrată. Ia uite, să ieși pe asta. Să ieși și furculița cu și lingura. Dar ce mănânci cu lingura? Pune și pe cealaltă. Prieteni, eu mă trezesc dimineața, îi pregătesc tot. Și după, ea când iasă, își aranjează cum îi place ei. Acolo, în casterolă. Îi recun pe farfurie, după cum vedeți acolo. Deci gata. Hai, dă-mi ăla. E greu. Dă-mi mie. Hai. Ia, să vadă prietenii cum te-ai îmbrăcat. V-am spus că la școală se îmbracă mai cu rușine. Nu. Prieteni de nervi, că stau în vânt și mama, oprește-te, mamă. Ce? Și mama nu mă lasă să intru în bucătărie, că ea face mizerie. Mă îmbrăcai, mă aranjai, să plec și eu în oraș. Da. Și de nervi că voiam să fac supă și era atât de frig și atât bate vântul, am intrat aici și am dat afară tot. Și am spart și peretele, că era umflat. Dau acum eu peretele tot jos. Aștept omul să vină să dea cu ce mai dă și după aia o aranjez. Pentru că mama m-a nenorocit. Mama vrea să mă bage în pământ, face intenționat, pentru că știa că mă enervez și intră aici în bucătărie. Prieteni, vă arăt după ce mai facem pe aici. Oprește Luca. Așa. Ca de obicei, știți că eu dărâm tot și de reparat nu știu încă. Iau asta că s-a făcut, dar n-ai zis. Nu prea fac să iau. Că problema este nici nu știu atât de bine. Gata, prieteni, uitați cum am lăsat aici, vedeți doar ce dezastru este și să vedem și finalul, da? Așteptăm să vină omul ca să facem, să facă ce are de făcut. Pe aici am aruncat totul, ia uitați câte cupoare, câte alea, tot arunc. Gata, prieteni, am pregătit pereții. Ia uita și aici. Doamne, doamne. Sper să iese ceva din asta. Am mai luat eu cu șpacul ce era. Și restul am dat cu ciocanul jos. Eu cu maica mea, cu Andreea, cu Luca. Ce e umflat așa. Ce pică de pe aici. Asta nu mai e. Asta.
Vine mâine băiatul la lucru, vedem ce facem, ce iasă. Trebuie să termin până nu vine tata. Nu veni el, nimic nu facem. Dar supravântul ăsta nenorocire. Ia uitați cum fac cu paci. Prieteni, am revenit să închei acest vlog. Îmi cer scuze că mă aflu la mine în pat, dar nu am ce să fac pentru că nu mai pot de spate. De câteva ore bune stau așa în pat. Abia mai devreme am putut să fac un duș fierbinte. Că simțeam tot spatele rece. Simțeam tot vântul în spate cât am stat afară. Deci nu am mai rezistat. Și am venit să stau în pat. Am stat, pe care m-am dus să fac un duș, am făcut duș. Acum, nu știu, m-a lăsat puțin durerea de la apa caldă. Și nu știu ce să vă mai spun. Vedem ce facem și cu bucătăria aia, să rezolv și cu peretele ăla și să-mi iau grijile astea de pe cap, că chiar îmi stă în cap treaba asta, să termin mai repede. Alina este dincolo, face un proiect, că și-a cumpărat multe coli. A fost și la o meditație, face niște ședințe. Și să sperăm că totul va fi bine, pentru că oricum o să ia și vacanța și trebuie să lucreze și în vacanță. Sper că o să primească ceva în caiet de vacanță, ceva, nu știu dacă acum sau la sfârșitul anului. Sper să ca anul acesta să fie mai bine și la școală și peste tot. Eu vă mulțumesc pentru comentarii, pentru urări, pentru încurajări. Mulțumesc și celor care... Da. Mulțumesc și celor care nu se pot abține și își arată răutatea aici în chaturile noastre, în comentarii. Mulți dintre voi vedeți și voi ce se întâmplă și cum se comentează și chiar comentează și n-au nicio legătură cu subiectul. Ce ți-ai luat de la China Shop? Unghii. Arată și prietenilor tăi. Mi-am luat și mă pentru că am pus să-l testez. Da. O doamnă a întrebat de unde ți-ai comandat Adidas și de pe ce site. Aia roz? Da. De pe TikTok. De pe? TikTok. Și TikTok-ul ăla trebuie să aibă o denumire unde ai făcut comanda. Hainuțe noi. Hainuțe noi. Și are un tricou sus, buie salbu și niște pantaloni scurți. Este un manichin. Sper să ajungă la doamna. Să-și comande. Ceva și îi zicem. Păi m-a comentat, dar eu n-am știut ce să răspund pentru că n-am făcut eu comanda. Nu mai eu fac. După aia spun după ce o fac. Da. Și pune și numărul meu de telefon să mă sune curierul, doar să ridic eu. E bine așa? Da. Vezi că noi ne aflam la Doda și trebuie să-i dai cei 200 de lei. Pentru că i-am luat de la ea. Iei de aici din vază și te duci, da? Că ai timp. Nu știu, prieteni, ce să zic. Sunt multe de zis și prefer să tac. Pentru că atunci când am ieșit să vorbesc, toată lumea a sărit în capul meu, toată lumea m-a luat la ture, că nu era bine să vorbesc. Alții m-au încurajat, alții m-au descurajat. Și nu știam ce să mai înțeleg și voiam să scap din acel balamuc și nu mai scăpam. Așa că mai bine îmi văd de treaba mea și nu mă mai interesează. Credeți că eu nu văd toate diferențele și toate tâmpeniile și tot ce se întâmplă în jur? Văd și eu, sunt conștientă. Dar nu am nimic de făcut, totul lăsăm în plata Domnului. V-am mai spus și repet,
Are el grijă de toată lumea. Pentru ce mi s-a oferit și mie și ce s-a oferit și ce se oferă și mie și copilului meu și toate întâmplările, are Dumnezeu grijă de toți în parte. Putem să facem noi ce vom face, să ne punem și în cap și în fund. Odată și odată, pentru lacrimile mele și lacrimile Alinei, toată lumea va da socoteală. Toți care ne-au făcut rău, toți care ne-au jignit, toți care ne-au umilit, toți care ne-au luat fericirea și multe lucruri. Dumnezeu are grijă. Putem să facem acum ce vom face, călugărițe și călugări să se facă. Tot se întoarce roata aia, o aștept să se întoarcă și se va întoarce. Pentru că știu și am încredere și toată baza o am în Dumnezeu și Maica Domnului, că se poate și mai bine de atât. Pentru că toți avem de suferit, dar de ce să nu suferim, că așa ne este crucea. Trebuie să suferim pentru cei care sunt pe pământ. Nu mi se pare normal. Așa că Dumnezeu cu mila pentru toți și toate. Și pentru că este acest post, postul Paștelui, postul cel mare, urez la toată lumea sănătate și toate cele bune. Și fiecare să stea liniștit și în banca lui, pentru că Dumnezeu are timp și nu se grăbește pentru toată lumea, iar așteptăm fiecare și roata să se întoarcă și pe partea noastră. Vă pupăm!